Până unde e? Și vorbim de Canada de la Călugărin. Călugăleanu, mă. Așa. De ce a trecut creșul primul călare Dunărea Marea Neagră? Pentru că a fost combinat cu calul călare. Și l-a învățat tancul. Înțelegi? Pepenii nu existau Dați mă că spar camera aia. Deci, Pai. deci pepenii nu există pe vremea lui Andrei Călugăreanu. De ce? De ce nu exista? Panda lui Călugăreanu. Pepenii. Îți spune de ce? Pentru că pe vremea aia nu era tank. Îl luă la blocheară, venea pepenile, aia pepenile. Pepenile, ia pepenile. Făcea căști, pentru că era lumea amărâtă, bă, făcea pâine la cuptor. Și culmea, cuptorul nu era pornit. Ducea. Tot am spus că e dreptul, da? Eu fac. Bă, am învățat matematică la asta, bă, și e social. Ce ne-am făcut aici? Ai prins? E social. Deci că sunt la TV1 la divertisment, m-am la fel. Care-i coale? Și învățat, mamă, nu-mi place copilul ăsta, că e verde. Și le spunea, ei, mâncai, la lui tata, mâncam în spin. Slăbos! La tavă rece. De ce? Pentru că cuptorul nu era aprins, bă, nu era aprins, dar astea, mă. Din partea mea, pentru că ești față poate. Mă rog, pula mea, că am văzut, dar nu este că pula, că ești toate. O țană la film, din partea. Să rămân. Pot să fiu loc că trebuie să dau și noi aia, pula mea, că nu am Și cu asta am încheiat. O băgam eu și pula în el de hands-free. Și am încheiat tot, eu am și starea lui mama. Deci mâine starea utilizarea lui tata. Ce facem ăștia? Așa. Și ce mai faci? Și cu ăsta buzantem asta și pune pe aici. Bă, asta a fost povestea mea de dragoste. Și cum se intitulează? Mircea Traian la Trimilescu și Anda Călugăreanu al lui Călare Tank. Și cu asta am încheiat. Da, dacă vrei să vă dai întrega pe TV la 5 de nopții, după Alfa TV, alea unde crezi dacă orga s-a măritat David Beckham. Și asta. Ce arată, mă, ce arată? Bă, ia cu asta. Ce arată? Da. Știi, mâine cum sunt mâine. Și ce dacă e cu fata? Da. Și un telespectator. Cum faci? Alfa TV. Cine? Eu? Eu nu mă uit. Ale. Eu nu permit. Eu nu permit să mă uit la Alfa TV. Pentru că Mi-e rău de somn. vorba aia mi-am băgat cu schip. Și dacă totuși nu stai să viu cu aia de aici. Dar nu-i îmbuzerat. Înțelegi? Nu-i îmbuzerat. Pe că ați dăruit toată masa, nu pot să ridic. Nu pot să ridic. Tot. Și ce vrei mult? Ce vrei? N-am, dar așa ne spălat. 1000 de euro. Și de asta a fost povestea mea de încheiere. Da? Istoria 4 și 24 de minute aproape. Azi la ora asta se scoală. Bine, nu știu ce se scoală ei acum, probabil. Da. Auzi cum faci. Auzi cum faci. Exact când trăgea tata din biciclă. Ce ai zis? Ce păzule și mi se dea? Ia mă, firea dracu de gătit. Bă, și ne dea o casă de asta. Băi, tot capul de asta. Ia mă, ia și te-am doar atâta, mă. Nu mă te vezi. Și venea mama. Păi ce? Vrei să nu-și pătoare să faci panoramă? Nu desfăcat cu panoramă la fața aia, că am văzut măta mare. Dar nu te știi cu panoramă. Bă, ești bețivul statului, bă. Ești bețivul statului. Eu! Uite cum mă vezi cu bluza asta până la jumătate. Chiar, bine, trebuie să zic exact. Și băi, nu pot să-i spun la micea, pentru că mă jignesc. Bidon. Da? Faci ce vrei. Da. Nu-ți fac mă,
partea dreapta este vorba lui Mărgineanu. Auzi vorba lui Mărgineanu? Auzi vorba lui Mărgineanu? Zi, da sau nu ești? Da sau nu? Viața e ca polul reluăm. Proteinul flușate, reclamă, prom. Realitatea prezintă. Mai au o gură de coniac. Gata-i cu alea. Hai, că... Ascultă și bagă la cap. Nu, ne. Știi, mă, aia până la Mărgineanu? Viața e ca părul din pur scurtă și plină de căcată. Ca din scur, nu? Cum e, mă? E viața e ca părul din cur. Plină și scurtă ca un cum ai spus, nu? Scurtă și plină ca un nu, mă, cum? Plină și... Viața e ca părul din cur. Scurtă... Păi cum e, mă? Plină și... Cum e, mă? Viața e ca părul din cur. Așa, mă! Viața e ca părul din cur, plină și scurtă de căcat.